Bună, eu sunt David și astăzi o să vă arăt care o să pocnește mai tare. Asta sau asta. Asta deja, uitați, o să pocnească în 1, 2, 3 și... Nu se face cu piciorul. Ea se umflă și o să pocnească. Uitați. Da, durează ceva timp dacă mă întrebați. Unu, 2, 3 și nu se sparge. Hai, bă! Oh, se învârte.